La data de 14 septembrie 1930, la București, vedea lumina zilei actorul de comedie Mișulică Matei Fotino, 1930-2014, parte a generației de aur a teatrului românesc. 84 de ani mai târziu, în iarna lui 2014, Mișulică s-a dus la Belu pentru a evolua pe scena eternității alături de tatăl său, actorul Mișu Fotino, 1886-1970, fondatorul Teatrului de Stat din Brașov, distins cu titlul de artist al poporului. Locul de veci al celor doi actori, situat în figura 59 a cimitirului Belu Ortodox, este vegheat de bustul seniorului Fotino, operă a sculptoriței Milița Petrașcu. Dumnezeu să-i ierte și să-i odihnească în pace!